nouă zi, o nouă misiune, niște scări. Vă mai plimb azi un pic prin oraș. Să mai vedeți un pic orașul. Aici un poligon pentru motocicliști. Cred că e ceva să învețe să dea cu motocicletele. E de aici, de la Harley Davidson. O să vin și eu aici să învăț că chiar vreau să-mi cumpăr o motocicletă. Asta e ceva poligon care învață pe, presupun. Aici e Harley Davidson din Las Vegas.
O să mergem într-o zi să filmăm și aici înăuntru, să vedeți ce motociclete sunt. Au rămas cu plac cu Trump, nu știu dacă l-ați văzut pe steag. Am fost până la un pawn shop, mi-am cumpărat o sculă că mi s-a stricat. Aici eram într-o plață iară. Nu mă grăbesc că mai am o oră până trebuie să ajung la locația respectivă. Bă, frate, dar acum vin toate mașinile lui Dumnezeu de pe pământ. Ce face aia acolo vis-a-vis, vedeți? A, culege afișele alea electorale. Au fost alegerile și acum
merg la cineva să fac un set de scări. Astea sunt apartamente. Vedeți aici toate clădirile astea. Bine, e foarte mare, nu e numai aici. Acum sunt pe o stradă unde trebuie să ajung. Apartamente, jos sunt garaje și câteodată mai e o bucătărie, o cameră și vă povesteam și să iau pe drum și toată pe altă. Deci, cum vă spuneam, jos sunt garaje și câteodată mai este o bucătărie și sus sunt camere. Deci tot ce vedeți aici, în toate eu am pus parchet. Ia uitați. Fac scările astea. Deci 27. Am început la 7. Am învățat cu tot. O să vă filmez când o să fie gata piesa o țigară. Vreme foarte faină în răcoare. Uite aici cum le-am curățat. Sunt gata. Ia uite. Ați observat, nu prea sunt semne de circulație. Uite, un amărât cedează trecerea aici. Iară vin sute de miliarde de milioane de mașini. Bă, și eu acum mania nu mai stau. Am băgat. Am țâșnit, cum s-a spus. Uite, aici la Pitiz ăsta. Real local. Uite, aici ai motociclete Ducati, reprezentanța de la Ducati și Indian, pardon. Uite, astea asta e traficul de pe 15. Asta e interstate, între state. Acum la 3 mă portă mamonul pe tăți.
de la UFC. Uite, ăsta acum a apărut pe dreapta. Ăsta cu verde. Pe dreapta, dacă îl vedeți de... Scrie acolo, într-un colț cu roșu, UFC. V-am spus că o să mergem odată să filmăm înăuntru. Vă arăt cum e înăuntru. Am lucrat aici. Fiecare birou are o denumire. Biroul Mike Tyson, biroul, așa se numește fiecare, biroul Muhammad Ali, biroul care, fiecare lucrător de ăsta de prestigiu are numele pe câte un birou. O să vă duc și o să vă arăt. Poate chiar cu Dana White nu o să vorbim, dar eu mă bag aici să bea o bere, măi oameni. Orice muncitor are dreptul să bea o bere după muncă. Să mai aici, mai aproape de casă, nu mă mai duc. Mă întâlnesc cu un prieten acolo să bem o bere. Dragilor, am fost de-am băut o bere cu prietenul meu. Acum, câtă casă, câtă căsuță. În comentarii ce părere aveți de traficul de aici? Cum vi se pare? Circulația, cum e aici? Vedeți că nu prea sunt semne de circulație? Foarte puține, nu? Ce în România, adică nu neapărat în România, ci în Europa. Multe semne de circulație, drum cu prioritate, obligatoriu la stânga, la dreapta, la... Cum andies câtez. Asta e. Vrei și l-am prins fix pe ăsta. Verde și eu dorm aici. Aici prostia că nu-ți spune nimeni. Bă, vezi că e verde, nu te claxonează nimeni, dă după tine până dacă trafic. Și mai gândește, poate să mai gândește și la o problemă care ar avea-o pentru destinația unde trebuie să meargă. Deci trebuie să înțelegem, trebuie să le înțelegem. Câteodată și mie mi se întâmplă să stau la semafor, să stau la semafor, să fiu setat pe o anumită direcție. Să dea verde, să fiu atât de concentrat pe problema mea, încât să nu se sesizez că e verde. Bine, nimeni nu are treabă cu tine, te înțelege.
i-ai făcut cu mâna, ți-o făcut cu mâna, te înțelege toată lumea, pentru că astea sunt niște probleme uzuale, adică toată lumea se poate întâmpla, se întâmplă. Adică nu poți să judeci un om. Frate, mi-am aprins o țigară mai devreme, mi s-a strâns și acum vreau să mă aprind din nou și nu reușesc. Adică nu că cineva n-ar respecta o regulă de circulație sau ar fi mai șmecher că vrea să ajungă la o anumită locație. Nu! E chestie, o banalitate. Nu poate omul să fie gândit cu anumite lucruri sau să fie, eu știu, concentrat pe anumite probleme. Nu cunoaște zona, nu își dă seama de anumite situații, nu că e șmecher, nu mai există, în lumea asta, cum să spun eu, civilizată, nu există șmecher. Dacă e șmecher, îți iei un elicopter, atunci nu mai stai în trafic, dacă e șmecher. Dacă e o mașină, o mașină și că omenește. Ești conștient că ăsta e trafic. Ăsta, de exemplu, are un, nu știu ce mașină are. Nu-i mai șmecher că ăla din față care are o mașină mai slabă sau ăsta care e în spatele meu poate să fie un Lamborghini, poate să fie orice. Nu poate el, nu poate să, numai dacă nu decolează și să duce treaba lui. Adică nu mai există șmecherie. Aici, cel puțin, nu există șmecher în trafic. Eu mă duc, că fac, mă îmbârt pe acolo, pe acolo. Nu există aici. Te duci, respecti niște reguli de circulație, că n-ai încotro, nu ai ce faci. Nu te poți duce, eu nu mă... Aici, uite, dacă vedeți, este semnul la dreapta, în dreapta. Nu o să vedeți nicio mașină care o să meargă înainte. Pentru că ăla care e primul, ăla intră el, efectiv, nu-l interesează. Și plătește asigurarea, plătește... Nu există șmecherie aici, nu există șmecher. Cine a crezut, cine crede că e șmecher aici, să-și ia la mare. Poți să ai elicopter, poți să ai Lamborghini Aventador, poți să ai ce vrei tu. Cea mai Rolls Royce. Vă fac filmare când stă Rolls Royce-ul în spatele meu. Și pe clară nu în dreapta mea și merge regulamentar. Pot arăta. Dacă vă uitați la mine pe Facebook, de tine, că tu ești nu știu cine, doar ești piț. Poți să fii oricine, poți să fii Elon Musk la volan. Nu-i interesează absolut pe nimeni cine ești. Ai încălcat regula de circulație, plătești. Șmecher în trafic. Ăsta, de exemplu, din fața mea, păi poate să aibă, nu știu ce mașină, cea mai șmecheră mașină. Aia făcută de Svedeni, n-are ce face, trebuie să stea în traficul ăsta care este. Să semnalizeze când virează într-o direcție, să încadreze.
Fiat Durango. Cât e ora? 5:58. Am prins un verde. Stau ăștia ca la rechini, uite rechinii. Asta s-o băga. Aici e o porțiune. Cred că este ceva sediu de birou. Nu ziceți că-s fraier. Ia priviți. Adică eu trebuie să o iau la dreapta și ca să nu mai stau la semaforul ăsta, aș putea să fac, uite, adică nu că aș putea, o să fac de acolo. Șmecheria asta. Ca să nu mai stau în semaforul ăla. Bine, mulți fac chestii de genul pe traseul ăsta, dar pentru unii asta ar fi o ceva șmecherie deșteaptă, ar fi să nu stea în trafic. Se întâmplă și pe la pecouri, care sunt la colț de stradă, care majoritatea la fel sunt la colț de stradă, dar nu face nimeni așa. Ce să zic eu, sper că vă plac vlogurile mele, videourile mele. Dacă vă plac, îmi dați o, eu știu, măcar un like sau să știu că vă plac. Dacă sunteți curios să mai fac, eu pot să și întrerup. Și aia e. Sunt mulți proști care parchează, stau la semafor, nu virează la dreapta. Aici poți să stai și să nu virezi la dreapta, să mergi pe direcția înainte. Vedeți gen cum sunt ăștia. Nu cum sunt ăștia, ăștia ori vira la dreapta. Dar care se încadrează pe banda asta de lângă și merg pe direcția înainte. Și e câte un dobitoc de ăsta care se încadrează acolo și stă o coloană de mașini, de 20 de mașini, că el vrea să meargă înainte. Bine, el având spațiu să meargă, să se încadreze pe banda care ziua acum. Și el se încadrează acolo, să meargă înainte, că el crede că e mai șmecher. Bine, de obicei chinezii, asiaticii fac chestii de astea. Nu că le fac intenționat. Le fac că nu gândesc. Uite ce... Avem și verde.